de dragoste și ură. În momentul în care azi ești împreună, e totul bine, imediat nu știu ce faceți și vă certați. Nu știu, orice se întâmplă, mie mi se întâmpla foarte des, de la un like, de la, vai, de ce te-ai uitat la ăla, de ce s-a uitat ăla la tine? Sigur nu te cunoști cu el, aoleu, deci o chestie de genul, știi? Și iarăși te împaci, iarăși te cerți, ceva drăguț, zic eu. Sper să vă placă și să intre la inima voastră. Dar pentru asta trebuie să dați subscribe pe canalul meu de YouTube pentru a vedea scenele din spate, pentru a vedea toate noutățile. Deci intrați Elatina Sozariu oficial. Acolo găsiți canalul meu de YouTube. Iar dacă binevoiți, puteți intra și pe pagina mea de Instagram, unde veți găsi acolo toate noutățile și toate detaliile despre toate proiectele de viitor. Doamne, mi-este dor să te văd în fața televizorului. Mulțumesc din suflet. Nu se știe. Nu se știe ce și cum. Nu se știe când voi reapărea. Nu se știe... Wow, mi-ați dat ochelari. Vă mulțumesc din suflet. Știu că Robert se bucura în momentul în care avea ochelari și mă bucur și eu. Nu știu de ce, dar... De unde e bluza de pe tine? Este o bluză, cred că din Torci am luat-o. E foarte lejeră. Sincer, dimineața aveam un tricou și în momentul în care m-am dus la păr, mi-a zis, trebuie să faci ceva, trebuie să ții o bluză mai largă ca să nu-ți deranjeze părul. Mai scoți colinde? Da, voi scoate și o colindă, cu ajutorul lui Dumnezeu. Cânt un pic din melodie, nu am voie să cânt, vă dați seama. La Craiova poți veni vreodată? Posibil că voi veni și la Craiova. Wow, ce mi-ați mai dat aici? Parte! Uitați, chiar m-aș bucura să-mi dați idei de vloguri. Dacă vă doriți atât de mult să apar în fața TV-ului, femeile, dacă vreți să abordăm un subiect, să abordez un subiect, nu știu, mă gândesc la orice, dacă vreți și vă doriți din toată inima ca eu să fiu aproape de voi, uite, mă pot gândi și la varianta aceasta. Să formez ceva, nu știu. Hai să vă zic care-i treaba. Eu trebuia să mă mut din iunie. Eu stau provizor aici, n-am bucătărie, nu am nimic, pentru că trebuia să mă mut în casa de lângă. Doar că fata de acolo încă nu s-a mutat. De la 2 săptămâni s-au făcut câteva luni bune și eu încă nu m-am mutat. Acolo aveam de gând să fac un colțișor unde să vă vorbesc femeilor despre viața mea personală, să dau sfaturi dacă considerați că trebuie să le luați cu drag, dacă nu, le dați la o parte, nu am nicio treabă, să vă dau sfaturi de frumusețare, pentru că ce trebuie menționat și ce trebuie ca voi să știți, că eu nu am operații estetice decât, bine, am doar un implant mamar, care este un implant foarte micuț și aici, dacă nu, eu mi-am dorit foarte mult un implant mamar foarte delicat, foarte mic, să apară sânul exact cum l-aș avea eu cu sutien. Dar pentru că eu aveam sân de la mama natură, din păcate, după un an de zile, nu mai arată cum îmi doream eu să arate. Nu mai arată cum arăta în prima lună, în primul trimestru. Așa că trebuie să mă operez din nou, pentru că am niște probleme, că efectiv mă dor și nu sunt bine. Și mă gândeam să vă iau cu voi, să vă iau pe voi cu mine la operație și așa mai departe. Vă interesează? Ce ziceți, fetelor? Mă, lăsați-mă, mă, cu jadorul vostru, mă. Hai să vorbim și despre altceva. Deci vă interesează, fetelor. Bun, deci chiar mă gândesc să vă iau să fac așa un mic tur și să vorbim încă de la început, când voi merge la consultație, ce va zice doamna doctor, că probabil sunteți multe fete care nu vă regăsiți, care vă regăsiți în situația mea și v-ați făcut o intervenție și nu vă place. Eu mi-am făcut, este singura intervenție, mi-am pus acid hialuronic, iar mai apoi mi l-am topit, pentru că era prea mult și văd că toate fetele sunt exact la fel. Apoi mi-am corectat puțin buzele și trebuie să mai corectez. Contează foarte mult unde, pe cine alegeți, cum vă face, ce vă injectează, contează extraordinar de mult.
Poți să mă saluți. Te salut, dar n-am văzut numele. Mamă, cât sunteți. Leu. Cât costă această operație? Vom vorbi toate detaliile la momentul respectiv. Eu acum un an și ceva de zile am dat 5.000 de euro. Repet, n-aș mai da. Ela, dragă, ce faci? Uite, bine vorbesc cu voi. Ce voce caldă și frumoasă ai. Mulțumesc din suflet. Mulțumesc. Poți să mă salut și pe mine. Denisa Tamaș 5. Te salut, cu drag. Vii și la Târgoviște. Am fost la Târgoviște și poate voi reveni cu drag, dar momentan sunt răcită și nu vreau să-mi răcesc prietenii mei, pe Ana și pe Justin. Bună, Ela, bună. Francesca, nu știu cum. Te salut, cu drag. Hei. Vai, deci, pe ce canal apare presă? Doamne, mă, și să vorbesc, sunt foarte răcită și vorbesc doar... nu știu, sincer. Dați, nu știu, e posibil să apară ori la Culiță, da, la Culiță cred că o să apară, ori la mine, nu știu, vedem. Lăsat-o mare când vin, nu știu, invitați-mă și vin cu drag.